Bună ziua! Vreau să vă prezint un apartament de vânzare pe strada Dorobanților. E un apartament de 177 de metri pătrați, la mansardă, compus din bucătărie cu living, spațiu de citit și un spațiu de coworking. Așa. Ne întoarcem în zona de living cu dining. Și tot în față avem cele 4 dormitoare. Dormitorul 1, dormitorul 2, dormitorul 3 și dormitorul 4. Pentru mai multe detalii, Cosmin Lupan, Capital Imobiliare, 0731 034 035. Mulțumesc!